După ce stabilim cărarea naturală și o accentuăm, nu facem decât să uscăm natural ca să vedem așezarea acestuia, apoi venim ușor cu un scissor overcomb pentru finisaj și uscăm cu pieptănul prima oară partea cu cărarea naturală, iar apoi cu peria partea de top. Capul tot timpul inclinat 15 grade în opusul poziției tale, ok? Cât lumina să pătrundă, vizibilitatea să fie maximă și să obții rezultatul pe care tu dorești să-l obții. Atunci când dorești să practici domeniul de barbering, realizezi că vei întâmpina anumite probleme și din exterior, dar și cele din interior, având în vedere că nu știm încă să mânuim fiecare ustensilă în parte. Dar, totodată, prin practică vor veni și rezultatele. Lucrările nu trebuie să le privim ca și o tunsoare, ci ca pe un tablou. Căci noi aici nu tundem, ci pictăm în păr.